Deșteptarea României. Un proiect editorial Europa FM pentru resetarea României. Bun găsit, bine ați venit la Deșteptarea României, programul care discută temele fundamentale ale societății noastre. Mulțumesc pentru implicarea și răspunsul pe care îl dați acestei emisiuni, în care vorbim deopotrivă cu experți, oameni politici, oameni implicați în societatea noastră, vorbim cu jurnaliști, dar în primul rând vorbim cu voi și vă punem în dialog. La început de septembrie, la sfârșit de septembrie și început de octombrie, vorbim, prieteni, despre turismul din România și am spus să facem turism ca acasă sau turism acasă la noi. E o sursă de bani, a fost o sursă de bani mare vara asta, un an care a mers, în care lucrurile parcă au mers foarte bine, dar e și o sursă de numeroase controverse, întâmplări și nemulțumiri ale voastre. Săptămâna trecută v-ați plâns de marile afaceri, dar ați spus un lucru important. Afacerile de familie sunt cele care merg. Vă plac pensiunile din România sau multe pensiuni din România, vă place mâncarea de acolo și vă place mai puțin ce se întâmplă când ne adunăm mulți la un loc. Astăzi o să vă pun însă o întrebare esențială. Oare nu avem și noi partea noastră de vină? Întreaga săptămână ați auzit la Europa FM un spot care anunța această emisiune cu vocea invitatului meu, șef Adrian Hădean, Adi Hădean, cum îl știe toată lumea. El spune așa: turismul din România este în picaj, trebuie îngropat, trecut cu plugul și construit altul nou. Bine ai venit, Adi Hădean, la Deșteptarea României. Bine te-am găsit, bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație. Foarte dure cuvintele tale, e adevărat că te surprind mai puțin pentru că a fost un șir de scriere ale tale în această vară. Și poate și ăsta e unul dintre motivele pentru care ne întâlnim. Ai spus așa că e vorba de picaj, e vorba că nu se mai alege mare lucru, că nu se muncește cum trebuie, dar nici că românii nu sunt ceea ce trebuie, clientul român. Uite, eu am început să scriu de mai demult pe tema asta, adică mă preocupă subiectul și în ultimii 10 ani m-a preocupat, zic eu, destul de tare. Cu atât mai mult cu cât am piele în joc, cum ar veni, știi cum zice americanul, skin in the game, adică mi-am pus bani și foarte multă muncă în acest domeniu și mă interesează să meargă bine și să fie frumos și să facem frumos și să avem oaspeți faini, mișto și educați, dar mă interesează mult mai tare să văd cum putem ajunge la ei sau cum îi facem pe ei să ajungă la noi, știi? Mingea mi se pare că e în terenul nostru al operatorilor din ospitalitate și cred că momentan nu ne facem treaba așa cum trebuie din foarte multe motive și nu cred că ne ajunge o oră să vorbim despre ele, dar să știi că okay, eu sunt dispus. Da, păi o să, pe măsură ce auzim poveștile sau întrebările oamenilor, o să încercăm să deslușim motivele alea. Sigur, e doar o perspectivă, e evident, perspectiva mea, care este extrem de schimbabilă, că dacă mă pun pe alt scaun, probabil că o să am o altă perspectivă și atunci când sunt oaspete într-un restaurant, am și perspectiva oaspetelui, dar astăzi voi vorbi din perspectiva cârciumarului. Evident că e o emisiune subiectivă, de asta ne adunăm aici să ne dăm cu părerea, dar important e ca la sfârșit să tragem un fel de linie. Spui așa, că nouă ne place tarabageala, așa e, așa te-ai exprimat despre... Da, ne place, că dacă nu ne-ar plăcea, n-am mai avea-o. Da? Ăsta e motivul pentru care foarte multe lucruri merg de maniera asta? Sigur că da. Nouă ne merge exact așa cum acceptăm să ne meargă. Trebuie să fim cinstiți cu noi înșine. Nu cred că e responsabil nimeni să vină să ne toarne bine în viață. E așa. Spui în felul următor, ca, uite, să începem de la o chestiune de argument. Prețurile mari pe litoral sunt mari? După tine sunt mari? Hai ca să... Da, sunt destul de mari. Sunt destul de mari. Sunt destul de mari. Adică, da, sunt destul de mari. Ce să mai... Adică sunt mai mari decât ar face, decât ar fi normal? Foarte multe prețuri în țara asta sunt mai mari decât face. Trebuie să-mi insist că acum noi putem să vorbim despre litoral, că acum se încheie sezonul, sau, mă rog, s-a cam încheiat. Uh-huh. Dacă te duci la munte, e la fel, dacă te duci în delta, e la fel, dacă te duci pe, la Covazna, e la fel, peste tot dai mai mult decât face. Pentru că ne-am și învățat așa și pentru că este extrem, extrem de greu să ții un business funcțional dacă vrei să le plătești pe toate alea pe care le-ai de plătit.
Uite, ca să înțeleagă toată lumea, de ce e prețul atât de mare? Înainte, imediat trec la discuția cu voi, dar tu în textele tale din vara asta ai dat, dat câteva... Unul dintre motivele principale pentru care prețurile în turism în România sunt foarte ridicate e acela că în foarte puține dintre cazuri, proprietarul business-ului este și proprietarul spațiului. Și lucrul ăsta se întâlnește în Horeca din toată România. Prețurile pleacă exact de acolo, de la care sunt cheltuielile tale minime și fixe în fiecare lună. De acolo trebuie să începi să construiești, nu poți construi de la altceva și tu așa să te gândești că dacă vrei să-ți faci astăzi un restaurant de 500 de metri pătrați cu tot cu bucătărie, terasă, ce vrei tu în București, nu cred că ai cum să scapi fără 25.000 de euro pe lună chirie. 25.000 de euro? Da, într-o zonă care să fie decentă. Asta e o sumă imensă. Adică sigur că da. Dacă vrei să ai un vat bun și să construiești un loc mișto, să aduci oameni cu bani la tine, așa trebuie să faci. Cauți o localizare bună pentru restaurantul tău și cam de pe acolo pleacă prețurile. Deci, e vorba de o multi-stratificare, adică banii nu se duc doar la cel care muncește, ci și la proprietarul spațiului, ca să înțeleagă toată lumea. Foarte puțin dintre bani se duc la ăla care muncește. În alte părți ale lumii e diferit? Adică proprietarii de restaurante, cafenele și așa mai departe sunt și proprietarii spațiilor? Nu este neapărat diferit, dar uite, dacă la New York plătești 30.000 de dolari pe lună chirie pentru spațiul unui bistro, să știi că la New York încasezi 30.000 de dolari într-o zi, ceea ce în România nu se întâmplă. Ok. Bun, o să trecem imediat la discuție, o să mai revin la scrierile lui Adi Hădean din această vară, dar înainte de orice vreau să știți ce aștept astăzi de la voi. Vă propun să facem o socoteală, să vedem ce așteptăm unii de la alții și în ce condiții, da? Să ne spuneți experiențele voastre în turismul din România, fie că vorbim de hoteluri, restaurante, pensiuni, locurile în care ați fost și ați văzut rău sau bine. Și vă întreb în felul următor, dar înainte de toate să vă dau telefonul. 0372069599. Îl repet, ca să ne sune toată lumea și din turismul cel mai îndepărtat, 0372069599. Care este cel mai mare reproș pe care poți să-l faci proprietarilor de turism din România? Și care este primul lucru pe care l-ai schimba? Iar dacă ești de partea cealaltă, dacă ești în poziția lui Adi Hădean, ce reproșuri le faci clienților și ce aștepți de la ei? 0372069599. Cred că primul pe linia noastră este Daniel. Salutare! Salutare dumneavoastră și invitatului dumneavoastră. Bun venit! Vă sunim dintr-o postură dublă, ca să zic așa. Eu lucrez la o agenție de turism din România, dar în același timp sunt și un mare consumator de turism. Probabil de asta am și ajuns aici, pentru că îmi place foarte mult domeniul. Agenția la care lucrez avea o proporție foarte mare de clienți de business travel. În urma pandemiei a trebuit să facem un switch destul de mare, pentru că acest tip de călătorii s-a mai redus, slavă Domnului, în ultima perioadă se vede o reluare a activităților, dar ceea ce am vrut eu să fac în postura mea, am un post managerial, ca să spun așa, a fost să ofer alternative la călătorie, alternative mai ales în momentele în care toate avioanele stăteau la sol, pentru turiștii, persoane fizice, să le dau experiențe în România. Mi-am dat seama că este ceva ce piața din România are nevoie, experiențe în România. Și când spun experiențe, mă refer la tot felul de experiențe, experiențe culinare, experiențe în aer liber. Și mi-am dat seama că noi nu avem așa ceva. Mai mult decât atât, anul acesta am plecat cu familia, am doi copii mici, am plecat într-o călătorie de recunoaștere, să spun așa, pe banii mei, menționez încă de la început lucrul acesta, pentru că nu sunt genul de pișcotar, să zic așa, sunt la hoteluri, vin în calitate de manager la o agenție de turism să văd cum stați și vreau să-mi dați o cameră liberă. Dimpotrivă, toate camerele, absolut tot ce am făcut, tot ce am vizitat, a fost plătit încă dinainte, Te-ai dus ca turist, cum ar veni? Și ce-ai exact descoperit? Ca turist, dar mi-am dat seama că noi nu ne dorim. Noi ca nație, mă refer. Și o să vă dau două exemple. Unul pozitiv și unul negativ. Pentru că nu vreau să spun că toți sunt băgați în aceeași găleată. Am încercat să merg în locuri speciale. Nu știu, să nu merg în hoteluri de 500 de camere la grămadă, ci să merg în locuri pe care mi le-aș dori eu să le consum și să le recomand și altor oameni. De exemplu, am fost în
în zona Harghita Covasna, tocmai pentru că știu bucătăria ungurească și știu cât de frumos este acolo. Culmea, există și niște cazări mai speciale, nu știu, niște bungalouri făcute în stilul conducătorilor huni. E un exemplu de unde am stat. Nu vreau să dau nume, tocmai ca să fiu echidistant. Și o să vă dau două exemple, unul bun și unul rău. Ambele sunt în Piatra Neamț. Am ajuns la sfârșitul turului nostru de România în Piatra Neamț. Fetița mea cea mică are destul de multe alergii alimentare. Din acest motiv, întotdeauna eu caut să mă informez asupra meniului în momentul în care merg la un restaurant. Am luat top restaurante din Piatra Neamț pe baza diviurilor și întotdeauna dăm telefon să ne asigurăm că lucrurile din meniu sunt și în bucătărie. Și de multe ori să întrebăm dacă există totuși ceva care ar putea să fie alergen. Vă dau un exemplu, rața pe varză, deși nu o menționează nimeni, conține lactoză. Pentru că este rață semi-preparată și eu am găsit 2-3 furnizori de rață semi-preparată și toți mi-au spus că ei când o fac, pun lactoză, pun lactate, nu știu exact ce și cum. Dar pe meniurile restaurantelor unde există rață pe varză, nu se specifică niciodată. Asta o treci la negative, înțeleg, da? Asta este negativă și o să vă dau de experiența mea completă. Bine, drăguț ar fi ca oamenii care vând mâncare făcută din soia semi-preparate, cumpărate de la alții, să menționeze asta într-un meniu. Exact. Întâmplător vorbesc fix despre rață pe varză, pentru că ăsta a fost exemplul meu. Sun la un restaurant și le transmit dacă se poate rezerva o masă și dacă se poate și porni mâncarea. Tocmai fiind doi copii mici, ne-au spus că nu, ei nu pot să preia... nu pot să preacomez, că în momentul în care o să venim, o să ne ia un chelner comandă. Dar vreau să-mi confirmați că rața e făcută la dumneavoastră și că varza călită pe care o aveți în meniu nu conține alergeni. Veniți, totul este în regulă, foarte simplu și frumos. Ajungem acolo, mergem cu copiii pe jos, ne place să facem mișcare, iar în momentul în care ajungem acolo, descoperim că, de fapt, nu mai există varza călită în meniu. Da. Bună. Tocmai v-am sunat și ne-ați confirmat că nu conține. Da, nu conține, dar știți că noi am schimbat meniul de 3 zile și nu mai avem rata respectivă. L-ai nimerit pe chelnerul care nu știa la telefon. Da. Nici o problemă, exact. L-am nimerit pe chelnerul care nu știa, dar el a întrebat la șeful de sală în acel moment dacă poate să ne preia comanda, pentru că el nu știa dacă poate să facă lucrul ăsta. La masa din restaurant a venit din nou șeful de sală pentru că l-am rugat să le facă un orez simplu. Invitatul dumneavoastră cred că ne poate confirma în cât timp un restaurant este capabil să fiarbă un orez pentru un copil mic. Depinde. Adică depinde. Depinde de foarte multe lucruri, pentru că dacă orezul ăla nu este în meniu, trebuie să-l procure de undeva. Dacă au orez în meniu și nu este inclus într-un fel de mâncare prep, adică să aibă făcut prep dinainte, poate să dureze 20-25 de minute, dar asta și în funcție de câte alte comenzi mai ai în momentul ăla. Adică să fierbi un orez e ceva simplu și rapid, teoretic, dar practic să dai mâncare afară dintr-o bucătărie depinde de niște factori. Nouă ni s-a spus că ne vor face orezul și că îl fac repede în 15 minute. Dă-ne și exemplul bun, că stă multă lume pe fir. Exemplul bun, tot în Piatra Neamț, am nimerit la un apart hotel, excepțional. Era prima zi în care începuseră să servească micul dejun în locație, pentru că își reveneau cumva după pandemie și tot ce înseamnă restaurante închise. Și însă și managerul, ownerul acelui apart hotel, era acolo, ne-a solicitat feedback, nu știau cum să ne mai aducă lucruri, deși ei în momentul acela nu știu că eu lucrez la o agenție și că sunt în căutarea unor destinații foarte bune. Vă spun sincer, am mâncat cel mai bun chiș cu ciuperci, deși eu nu mănânc ciuperci în viața mea. La micul dejun acolo l-am mâncat, o omletă țărănească. Hai să îi spunem o reinterpretare, pentru că nu era simplă omletă țărănească. Bă, era o omletă cu niște bacon aranjat frumos. Și concluzie pui tu, de ce crezi că în unele locuri se poate și într-altele nu? Pentru că unii vor să facă bani acum și nu se gândesc că mâine clientul care ți-a dat banii astăzi nu-ți va mai intra în local, iar alții care își dau seama despre ce e vorba se străduiesc să facă relații pe termen lung. Mulțumesc. Un client mulțumit va reveni și va recomanda și altora locul tău.
El a fost, cum se zice, incognito în toate treburile astea. Ceea ce face lucrurile și mai interesante. Așa stau, că așa e și viziunea ta? Păi, până la urmă, lucrurile stau exact în felul ăsta. Și în România, în alimentația publică sau în turism, este hit or miss. Poți să te-ai după ce review-uri vrei tu, că s-ar putea să întâlnești exact ziua aia proastă sau pe ăla care nu știe. Și asta are o altă rădăcină. Și să știi că nu e vorba doar despre faptul că ăla vrea să facă bani neapărat astăzi. Dacă o luăm despre litoral românesc, oamenii acolo sunt disperați, ei trebuie să facă bani astăzi pentru că ei plătesc 10.000 de euro chirie pe lună pentru 2 luni de vară în care trebuie să producă pentru un an dacă vor să mai aibă niște oameni cu care să muncească și anul viitor sau să poată să-și țină locațiile. E așa, trebuie să ne uităm și la lucrul ăsta. Stai un pic. Pe de-o parte. Cum e povestea cu oamenii? Că trebuie să-mi explici un pic. Pot să explic foarte mult. Să-ți păstrezi aceiași oameni și la anul viitor? Sau da, cum? Pentru că dacă tu trebuie să iei de la zero în fiecare început de an o echipă nouă, crede-mă, este extrem de greu să instruiești pe cineva să pună 2 pahare pe masă, nu să țină minte ce e la bucătărie sau ce gust are orezul. Și eu am avut, repet, vorbesc din experiență, anul trecut am avut o brigadă de service cu care am avut problema din ziua 1, am avut-o și în ultima zi a sezonului. Deși făceam traininguri 10 de ore și acum facem traininguri 10 de ore săptămânal cu oamenii noștri în care vorbim despre meniu, gustăm mâncarea, repetăm lucruri, ne creăm rutine, dar două luni nu ți ajung să creezi o rutină corectă și până la capăt pentru că noi nu mai avem oameni educabili cu care să muncim. Și asta puteți să mă citați, să scrieți aici pe perete, vă dau și semnătură de desubt. În România sunt tot mai puțini oameni educați și sunt tot mai puțini oameni educabili în sensul muncii manuale. Și asta este prima responsabilitate a statului român, nu a românului de rând. Foarte bună observație, asta o să o notăm aici. Marco, salutare, ești la Deșteptarea României. Salutare, bună ziua, Cătălin, bună, Adi. Bună. Pare bine să vă aud. Cu ce să începem? Experiențe, încerc și vreau să zic că am avut experiențe plăcute pentru că am lucrat foarte mulți ani în domeniu, atât în România cât și în străinătate, și nu am așteptări mari. Mă duc și iau fiecare loc, iau așa cum este, mi-l aleg din timp, fiecare restaurant unde mă duc, și nu am așteptări fantastice. Pentru că de obicei când ai așteptări, atunci ai și dezamăgiri foarte mari. Dar asta e, să zicem, așa încerc să evit marile dezamăgiri. Ok. Și da, am găsit locuri fantastice. Eu sunt din Brașov și avem câteva locuri fantastice în Brașov unde se poate mânca decent și foarte bine. Bucătari cunoscuți și e ok. Acum, cum am zis, nu trebuie să ai așteptări foarte mari. Trebuie să fii educat și să înțelegi că și ăla e un om, ca și tine, și poate să aibă o zi că nu e cea mai bună zi a lui. Simt că urmează un dar. Deci, după tot acest laudațiu, urmează și un dar. Fiecare locație depinde de oameni, depinde de distribuitori, depinde de producători. Anul ăsta au fost foarte întinși, ca să nu zic întinși la maxim, toți. Și atunci, da, câteodată se întâmplă ca serviciile să nu fie fantastice sau mâncarea să nu fie fantastică, dar trebuie să... Eu lucrând în domeniu, știu tot lanțul cap-coadă și atunci, da, înțeleg lucrurile și nu... Pe mine mă deranjează lucrurile astea. Mă deranjează când sunt... Se întâmplă să fiu luat de fraier, că n-am cum să evit. Descrie-mi o situație. Ce înseamnă să te ia de fraier? Adică, când știi, uite, hai că lucrez în domeniu, fii onest cu noi, că da, noi restul nu știm. Când, Adi știe la fel când, de bine. Nu. Când se întâmplă? Când mergi la un restaurant și ospătarul nu știe să vorbească cu tine sau nu știe meniul. Dar asta iarăși le înțeleg, exact cum a zis Adi. Îl înveți cap-coadă, pentru că și eu i-am învățat pe oameni meniul și fă 2 luni tot acolo sunt, sau după 3 luni. Adică degeaba le iei repetat și e pus să guste meniul fiecare zi, că nu îl interesează pe el că preparatul respectiv are unt și untul, da, e un alergen. De acolo. Aici e o problemă foarte mare în România, capitolul de alergii. Nu suntem pregătiți. Foarte puțină lume pune accentul cap-coadă pe ce înseamnă alergii.
Noi nu punem accentul nici pe spălatul pe dinți, iartă-mă că te întrerup. Și atunci ce vorbim despre grija față de alți oameni și de alergiile și necazurile lor sau de intoleranțele lor? Încă le privim ca pe niște mofturi. Asta este o realitate. Și de asta zic că este foarte, foarte important să începem să ne educăm copiii de foarte mici în spiritul ăsta al acceptării faptului că există viață în diferite feluri și că există oameni care au și alte probleme sau întâlnesc alte situații în viață și trebuie să ne pese. Măcar atât de mult încât să acceptăm lucrul ăla, dacă nu altfel. Marco, care e cea mai mare... Spui că ai lucrat în domeniu. Care e cea mai mare problemă din punctul tău de vedere? Atitudinea. Am fost angajat. Tot timpul am fost angajat și nu m-am simțit apreciat. Deși reușesc să vorbesc trei limbi străine, cum am zis, nu că mă laud, am lucrat și afară mulți ani, lumea nu aprecia lucrul ăsta și atunci am preferat să nu mă mut cu, să nu mă lupt cu morile de vânt, efectiv mi-am văzut de drumul meu în viață. Da, uite, apropo de lucrul ăsta pe care îl spui tu, Marco, acum e ceva ce am remarcat mai mult vara asta decât vara trecută pe litoral, litoralul fiind, să zicem, un loc de mare trafic, pentru că și activitățile astea de Horeca sunt pe specificuri diferite, adică la mine la atelier, unde intră oameni de o anumită factură și în grupuri foarte mici, se comportă diferit. Pe o terasă mare, unde sunt 100 de oameni odată și sunt din toate păturile sociale, întâlnești diverse situații. Ce am remarcat eu, și încep să mă feresc de generalizare, dar am remarcat că foarte multor români le-ar plăcea să aibă slugi. Și lucrul ăsta este greșit. Adică, cum stai? Adică atitudinea pe care o ai față de omul care te servește la masă. Omul care vine să te servească la masă nu trebuie să fie preșul din fața ta sau din fața casei pe care ștergi picioarele. Este un om care încearcă cu mintea și cu inima cât de deschisă poate el în momentul ăla și cu toată priceperea pe care o are deja înmagazinată să te servească, să-ți ofere un serviciu, să-ți aducă mâncarea la masă, să-ți ia o comandă, să te asculte. Ori noi, mulți dintre noi, încă avem metehne din astea, știi, ne tratăm oamenii din fața noastră sau pe cei care ne servesc ca pe niște oameni inferiori, ca pe niște slugi care nu merită prea mult din atenția noastră, nici măcar nu ridici capul din farfurie sau de pe masă când vorbește un om cu tine și așa mai departe. Nu dai bună ziua, treci pe lângă omul care te așteaptă să te întâmpine și te așezi direct la o masă, lucruri din astea care țin de 7 ani de acasă. De ce ai spus la un moment dat că cel mai prețios om din restaurant este cel care spală vase? Păi ea încearcă să țin un restaurant cu vase murdare. Asta am înțeles, dar bănuiesc că sunt greu de găsit și bănuiesc că sunt și prospătiți. Da, uite, unul dintre lucrurile pe care îmi doresc eu foarte tare să le realizez în viața asta pentru această profesie este să aduc meseria de spălător de vase la statutul de muncă calificată și care să fie apreciată și recunoscută ca atare. Pentru că oamenii care spală vase sunt extrem de greu de găsit. Munca este foarte grea. Trebuie să ai, nu știu, spoluri de toxicitate. Lucrezi practic cu mizerile care rămân de la alți oameni până la urmă, pentru că, ok, la început a fost mâncare, dar după ce a mâncat cineva, din ea sunt niște resturi alimentare, unele mai curate, altele mai puțin curate. Vezi cazurile de astăzi în care lumea strântă la 10 metri de tine și intri în carapace ca țestoasa, lucrezi cu substanțe chimice și așa mai departe, plus că multă lume te tratează, adică ăștia care sunt tratați ca niște sub-oameni de unii dintre oaspeți, îi tratează pe inferiorilor ierarhiști, tot ca pe niște sub-oameni, știi? Adică se întâmplă de multe ori ca un șef de partid sau un chiar bucătarul șef să se uite la spălătorul de vase ca la un nimeni ploaie, știi? Ceea ce, din nou, nu este corect și cred că trebuie să lucrăm puțin și la percepție și la schimbarea statutului omului care muncește cu mâinile. Marco, îți mulțumesc tare mult pentru intervenția ta, spor la treabă. Emisiunea este și pe Facebook. Ioan Botescu spune așa: sunt constanțean și de 25 de ani nu am fost mama aia, am făcut greșeala să merg sezonul acesta, m-am îngrozit. Mai mare dezastru nu cred că puteau face din fosta perlă a litoralului. Este un haos început de Mazăre și continuat de Făgădău, spune ascultătorul nostru Constanțean. Asta este o responsabilitate a constanțenilor, că eu nu m-am dus să-l votez pe domnul Mazăre primar. Știi?
Da, eu sunt de acord cu tine. Arată atât de rău, anul ăsta n-am fost. Da, eu de ce am spus că ar trebui băgat plugul, dar nu în Mamaia. Pe tot litoralul românesc alergam într-o dimineață pe faleză în Mamaia și când am realizat ce în jurul meu, am avut o viziune din asta dictatorială. Știi, păi, până la urmă, cred că litoralul românesc, sau nu litoral, hai să luăm țara asta pe bucăți, dar începem cu litoralul, că despre el vorbim, ar trebui naționalizate pentru o perioadă de timp, făcute obiective de interes strategic național, și demolate și reconstruite, pentru că acum toate sunt alandală, clai pe grămadă, nu mai știi pe unde să intri. Cine și-a cumpărat casă cu vedere la mare acum 4 ani în Mamaia, sau în Mamaia sat, acum e al patrulea rând de la mare, mă înțelegi? E așa. Și astea sunt lucruri pe care le-au făcut oamenii de acolo. N-au venit niște extraterestri să facă în locul lor. Nicolae, salutare, ești la Deșteptarea României. Salutare, Cătălin, salutare și invitatul. Să zic un lucru... Un pic de răbdare pentru cei care sunteți pe linii, când discuția se poartă în trei părți, e un pic mai greu decât la România în direct, de asta vă solicit răbdare. Salut, Nicolae, din nou. Salutare. Vă sun în calitate de owner a două restaurante și totodată ca și reprezentant al unei asociații de profil Horeca. Ce să spun, lucrurile la noi s-au schimbat în bine, dacă pot să spun așa, în ultimii 10-15 ani. Direcția este una mai bună, mult mai bună decât era acum, să spun, 20 de ani înainte. Cu siguranță mai avem foarte, foarte multe lucruri de îmbunătățit, dar totodată, da, într-adevăr, avem și niște probleme. Problema cea mai mare, așa cum a spus și Adi, pe care o văd eu și o resim și colegii de breaslă, e lipsa personalului calificat, lipsa din ce în ce mai acută. Adică gândiți-vă că să formezi un om pe atât pe bucătărie, cât și pe barcă și pe sală, poate să-ți ia chiar și un an de zile cu, evident, cu niște cursuri plătite. După care te trezești că vine o situație nefastă, cum a fost cea de anul trecut, și totul se duce de râpă. Anul acesta a fost destul de dificil pentru noi, chiar dacă mulți dintre antevorbitori au spus că da, este foarte aglomerat și nu se respectă nimic. Și, vina e oarecum împărțită. Sunt și patroni care nu înțeleg ce înseamnă să faci un business online și sunt și clienți care nu înțeleg că trebuie să respectate anumite reguli. Vina e de ambele părți și cred că aici trebuie să schimbăm un pic lucrurile și să înțelegem. Hai că să doar vedem. Împreună... Numește-mi un lucru de o parte și de alta. Adică dacă tot e la sectorul vinovății, spune cei din partea voastră. Uite, aș putea să spun așa. Multe din business-urile care sunt făcute la noi sunt făcute după ureche. Și poate o să-mi iau oproviu multora dintre ascultători. Și owner în același timp de localuri. În care oamenii sunt taxați pe un singur lucru, să facă bani imediat, nu contează, că nu respectă nicio regulă, că nu fiscalizează absolut nimic, ne dezicem totodată de astfel de practici și tocmai din acest motiv în țară au început să funcționeze asociațiile de profit, asociațiile din industria ospitalității care respectă anumite principii și au un cod de conduită. Și abia de acolo putem avea o bază sănătoasă, după care să ne ghidăm și totodată să avem un punct de plecare sănătos. Acum, în toate discuțiile cu autoritățile, tot timpul se va pune în față următorul aspect. Uitați că voi nu faceți asta, voi nu faceți asta, nu respectați regula X, Y. Nu e chiar așa, adică e foarte simplu să dai cu parul, dar e un pic mai dificil să construiești sănătos. Acum spunem și de partea asta la altă, că ai zis cei din partea voastră, spunem și la clienți. Ce te doare cel mai tare la clientul din România? Sau ce îi reproșezi? Cred că lipsa de... E în primul rând, cred că nu pe numărul, pe locul 1 ar fi răbdarea. Clientul nu mai are răbdare. Nu are răbdare și, așa cum spunea și Adi mai înainte, se așteaptă ca, de foarte multe ori se întâmplă, din păcate, acest lucru, ca ospătarul sau barmanul sau chiar și șeful bucătar să-i fie slugă, să-i fie servitor fără comentarii, fără absolut nimic. Dacă omul vrea să-și modifice meniul în 7 feluri, trebuie să fie acolo să-l modifici. Toate că rețetele pe care multe din restaurantele le au sunt cele corecte și sunt așa cum ar trebui să fie.
nu vor să înțeleagă că totuși suntem într-o situație dificilă și că acest virus, așa cum e el, mai blamat sau mai puțin blamat, există și e un pericol real. Stați un pic, că v-am prins pe amândoi. De mâine sunteți, de azi, mâine, cel puțin în București, sunteți datori să verificați certificatele respective de vaccinare. Puteți să o faceți? Aici ajungem la un alt subiect foarte, foarte delicat și spinos pentru noi, pentru că inclusiv din luna martie am avut întâlniri cu prim-ministrul și discuții și cu cei din CNSU, prin care am propus niște măsuri pentru Horeca, niște măsuri sănătoase. Suntem singurii, federația noastră, prin asociațiile de profil, a propus un ghid de măsuri. Un ghid de măsuri pe care și cei de la Hora și alți jucători importanți de piață care au fost de acord, am avut întâlniri și cu celelalte asociații din țară, că sunt destul de multe, și au fost de acord. Gândiți-vă că guvernul nu numai că nu a luat pact de propunerea noastră. De da, nu, acum, sincer, puteți aplica chestia asta? Tu poți să faci măsura care se poate face. Da, practic nu. Teoretic, da, practic nu. Pentru că totul se face peste noapte și va fi foarte greu de verificat. Noi avem aplicațiile deja cumpărate, ne pregătim pentru ceea ce urmează. Dar soluția este să... Stai un pic, că vreau să-l întreb și pe Adi. Deci cum o să fie? Hai să zicem că mâine. Intru la tine. Cum faci? Îmi cer certificatul? Sau... Avem o aplicație. Da. Avem o aplicație cu care scanăm acel cod QR. Prin care dovedești că ai fost vaccinat sau că și ai fost... Și dacă nu vreau, nu te las în local. E simplu. Da, uite, vezi, aici este problema. Exact asta, aici este partea sensibilă și aici este lupta pe care va trebui să o sincer, scuze pentru întrerupere, mie nu mi se pare sensibilă, mie mi se pare de bun simț. Și eu cred că noi trebuie să învățăm odată, să spunem și da și nu, cu fermitate și cu eleganță. Și o să-ți dau un exemplu, Cătălin. Recent am fost la golf. Bun asta, da. Recent am fost la golf în țara în care s-a inventat golful. Așa. Și care e Scoția. Și... oamenii de la unul dintre cluburile de golf la care am mers să joc, adică era acolo un om care stătea lângă tine să vadă dacă poți să dai bine cu crosa aia, dacă nu-i strici iarba, altfel, elegant și frumos te poftește să joci altă dată după ce mai înveți. Sau vine și spune, haide să vă fac un tur al clubhouse, știi, al casei clubului. Și dacă tu ai o șapcă din aia de golf pe cap sau o pălărie, încă înainte să intri, fără să te lezeze în vreun fel și pe un ton foarte drăguț, vine și spune, dacă nu vă deranjează, în clubhouse o să ținem pălăriile jos de pe cap. Uh-huh. Știi? Adică oamenii impun niște reguli și le comunică în continuare. Nouă ne este teamă să impunem reguli, ne este teamă să vorbim cu oaspeții noștri, ne este teamă să le spunem ce ne deranjează și pe noi, că trebuie să spunem și ce nu se face într-un local. Sunt multe lucruri care nu se fac în localuri și cu toate astea, adică care n-ar trebui să se facă, dar care se fac, de la copii lăsați să alerge pe sub mese și printre mese și printre picioarele ospătarilor, până la folosești exact. Orice da. Lucru la alea de mână, îl folosești pe post de scrumieră. Sau, știi, adică cred că... Nicolae, trebuie să avem grijă și de lucrurile astea, noi în primul rând. Îți mulțumesc pentru că e multă lume care sună și vreau să merg mai departe. Chiar eram curios despre acest lucru pentru că întrevăd că în multe locuri ori nu se va respecta, adică patronii vor da drumul să se intre. Sigur că da. Ori în alte locuri va ieși scandal acolo unde legea va fi aplicată mai cu asupra de măsură. Și ce faci când ai un chelner tânăr, da, sau pe cine pui la poartă acolo, un copil de 20-25 de ani, să oprească, știu eu, clienții care intră. Spune, nu o să aveți voie să intre, o să fie niște momente în România. Le întrevăd așa venind. Raluca, salutare, ești la Deșteptarea României. Bună ziua! Bună ziua! Asta a apărut așa pe parcurs că ați vorbit de spalavase, domnul Hădean. Este singurul lucru pe care îmi place să-l fac în bucătărie, deci o să mă angajez la dumneavoastră. Nu glumesc. Singurul lucru pe care fac plăcere și pot să spăl orice. Vă zic că am mai fost la niște petrece sau de chestii, eu spălam vase, oale, nu contează. Nu este de respectat lucrul ăsta, Sărbuna. Îmi place. Nu cătesc, recunosc. Dar, mă rog, o fierte mie să-și mie. Iar treaba asta cu, știți că mărlanul care aruncă chiștocul pe jos și așa îl apasă cu papucul, este și mărlanul care, deci sunt de două părți, clientul și cel care asigură serviciile. Ați un mărlan în ambele părți.
Iar treaba cu a spus mai devreme cineva, copiii care largă în restaurant, mă scot din minți și pe mine ca și client. Am și eu copil. Nu face așa. Se cheamă educație. La noi se zice creștere liberă. Nu, creștem liber, tradus e, nu avem reguli, nu avem educație. Ce să-mi bat eu cap? Lasă-l să răsane, că e copil. Nu. Iar treaba cu... Ce mă deranjează pe mine la industria asta Horeca, și nu știu dacă aici intră și cafenele sau alte chestii, ce-am remarcat, eu consider... Cum? Intră. Da? Ok. Deci consider că, indiferent COVID, ne-COVID, orice altceva, personalul care lucrează în această industrie trebuie să poarte mască și eventual mănuși și cu COVID și fără COVID și cu alte chestii. Că mi-a zis cineva, dar oricum îi testăm la 6 luni de salmonella. Glumești? La 6 luni? Pe bune? Adică... Mie nu-mi place să-mi sufle nimeni în mâncare. Și eu, să știți, sunt un client cu minte, nu fac scandal, ce acolo mi s-a întâmplat să mă duc și... Eu n-am mai pomenit să se termină pizza la ora 3. Adică, serios, mai pizza la ora 3? Se poate. Mie îmi convine dacă pizza se termină la ora 3. Înseamnă că am mers bine prânzul. Da, mie mi-era foame. Ok, trecem. Comandăm orice, n-are nicio importanță. Dar stai așa, că eu înțeleg. Adică, bun, până la urmă, dacă vine clientul și are și el, nu faci un efort sau nu mai ai cu ce? Păi, nu... câteodată poți să faci un efort, câteodată n-ai cu ce să-l faci. Și uite, pot să-ți dau un exemplu. Te rog. Oamenii care lucrează la mine în bucătărie, la mare, peste vară, au programul de lucru în felul următor. La ora 10, după ce se termină micul dejun, intră brigada în bucătărie, încep să muncească, să prepare produsele pentru cină, că noi nu avem prânz acolo. Se întâmplă că vine cineva la ora 3-4 după amiaza și nu găsește pe nimeni în bucătărie, pentru că au și oamenii, au pauză de 3-4 ore, că nu poți să-i muncești de dimineața până seara. Poate să fie așa, poate că a luat ăla pentru pizza, s-a terminat și n-are cum să-ți facă altul și nimeni nu poate să facă sute de paline de aluat sperând că o să le vândă. Trebuie să te dozezi într-un fel. Lucrurile stau cam așa, pentru că noi nici nu avem genul ăla de ospitalitate în care ai sunat sau ai scris și ai rezervat pentru o masă pe care ai plătit-o înainte. Dar să știți că eu nu mă supăr. Eu sunt foarte maleabilă. Aleg ceva, nu-i problemă. Mai bine că n-ai pizza, că sunt la o dietă permanentă. Da. Trecem. Dar mă deranjează, de exemplu, am fost la Starbucks și o să spun, femeie. Am fost la Starbucks, îmi plăcea cafea de acolo, nu mai intru. Era înainte de pandemie, cam cu câteva luni, și am stat la rând. Știți, când stai la rând la Starbucks, vezi cam ce se întâmplă, că na, aici comanzi, aici plătești. Și domnul care făcea cafeaua mea, și nu am fost atent la altele, tușea, scuipa, era răcit săracul. Pardon, stai acasă, nu-mi scuie din cafea mea, pe bune, ștergea nasul cu aceleași mâini, fără nimic, îmi venea să mor. Și atunci m-am enervat că eu mai am idei din astea și am zis, domnule, lucrez la DSV, vreau să vină șeful. Eu nu lucrez la DSV, sunt medic, dar nu lucrez la DSV. Acum la asta speria și a fugit și am fugit și eu, că nici eu nu lucrez la DSV. Ce să zic, adică, serios, nu pot să fii în această industrie și să-mi scuip în cafea. Este exact ce spuneam puțin mai devreme. E vorba despre educație, despre cei 7 ani de acasă, despre niște reflexe care se formează în primii ani de viață ai omului ăla, de să fii discret când tușești, să te poți abține și așa mai departe. Pentru că... Mărlanul care face asta, o face și de cealaltă parte, și client și la fel de mărlan. Deci eu îi dea ambele părți. Eu zic, da, educația. Două și, lucruri. Dacă mă duc la bucătărie, da, nu... Nu pot. Raluca, îți mulțumesc pentru sinceritate. Admirabil dialogul cu tine, te îmbrățișăm. Două lucruri vreau să-mi lămuresc și din scrierile tale. Ce este taxa pe dop, despre care ai spus că mulți... Uite, hai să spun ce este. Sunt oameni care vin la restaurant și zic, păi, eu vreau să beau vinul meu. Okay. Adică vinul meu din pungă. Eu n-am nimic împotrivă să beau omul vinului de acasă, dar trebuie să plătească pentru omul care îi deschide sticla, pentru omul care îi toarnă în pahar, pentru faptul că spălăm paharele și pentru faptul că stă pe scaunul meu, care trebuie să producă niște bani în fiecare zi. Aia e taxa de dop. Ok. Și al doilea lucru, că întreabă lumea și pe Facebook, hai să o lămurim pe aia cu salariul și cu bacșișul, da? Ai spus așa, un chelner bun... Te întreabă, nu știu dacă era ironic sau nu, dar un chelner bun... Nu, e real, nu e ironic. Deci te asta e discuția. Cât a fost bacșișul vara trecută. Exact, pentru că oamenii, oricât de mari salarii ai da, sunt interesați de ce pot să facă extra, pe lângă salariu. Lucrurile sunt privite așa. Este, dacă vrei, o cutumă gravată în tradiția noastră, dar nu doar a noastră, oriunde pe planeta asta, oamenii
din acest domeniu trăiesc în mare parte din bacșiș. Sunt țări în care nu prea se lasă bacșiș sau se lasă mai puțin, sunt țări în care nivelul de salarizare este foarte mare, da, și nivelul de tichetului plătit de fiecare oaspete este unul destul de ridicat, dar pe de altă parte, dacă te duci în Statele Unite, la restaurante în care o masă pentru două persoane costă $1,400, acolo trebuie să lași tips 20, 21, 22%. Dacă lași 18, se uită la tine și te întreabă dacă nu ți-a plăcut mâncarea, e așa, știi? Deci 20% din $1,400? Da. Pentru o masă? Pentru o masă. Există nu așa. Pentru o masă, pentru serviciile pentru... pe care le-ai primit în acea seară. Lucrurile se fac așa, știi? La noi nici nu se pune problema. La noi, noi avem peste vară mese de la care, nu știu, sunt 22 de oameni care plătesc 4.000 de lei și îi lasă ospătarului 6 lei. S-a întâmplat și așa. Există și situația asta? Da. Da. Marius, salutare! Salut, Adi, salut, Cătălin! Îți propun așa, să schimbăm două vorbe, să fii sigur că am intrat în direct cu tine, după care să ai răbdare că luăm publicitate, adică e ca la restaurant. De acord. Trebuie un pic de publicitate, dacă suntem pregătiți, prieteni, haide să dăm publicitate, emisiunea se prelungește după ora 14, cum v-am obișnuit la Deșteptarea României. Încălzim puiul. Hai să vedem dacă dăm publicitate acum sau... Deșteptarea României. Un proiect editorial Europa FM pentru resetarea României. Deșteptarea României. Un proiect editorial Europa FM pentru resetarea României. Sunteți la Deșteptarea României alături de mine. Este șef Adi Hădean. V-am întrebat așa astăzi care este cel mai mare reproș pe care îl aduceți patronilor din turism, unde ați dori să se schimbe lucruri, dar și de partea cealaltă, ce cred oamenii care lucrează în industrie despre clientul din România și el cu problemele sale. Marius, ești pe fir că vom continua salut, discuția. Salut, Adi, salut, Cătălin. Bună ziua. Da. Vorbesc în calitate de proprietar de spații. Și aici, așa cum puncta foarte, foarte bine Adi,
toată problema se învârte în jurul educației clientului sau al proprietarului. De la început, când trebuie să cazezi pe cineva, îți dai seama dacă este un om educat sau nu este un om educat. Iar cei mai mulți dintre turiștii care vin și se cazează în România consider că sunt foarte needucați. Adică? Îți dau câteva exemple. Te rog. Am încercat să copiez cazări din străinătate unde le pun turiștilor la dispoziție camere cu baie proprie și le pun și la dispoziție o bucătărie complet dotată, terasă cu grătar și totul să aibă la îndemână. Gândește-te că dacă cei dintr-o cameră ajung astăzi, de exemplu, și se cazează, îți ocupă toată bucătăria. Găsești în bucătărie și în chiuvetă o grămadă de vase, astfel încât atunci când îți vine un alt turist, te sperii de ce găsești acolo. Trebuie să-i le iei, să-i le strângi, să-i le pui frumos. Aha, bucătăria parte fiind la comun, adică pentru mai multe apartamente. Da. Să nu mai spun că pe timp de iarnă, de exemplu, când afară sunt 15-20 de grade, găsești în cameră 29 de grade, de cele mai multe ori găsesc 29 de grade. Nu-i pe gazul lor. Da, gândirea este aceasta. Și așa am plătit. Și vă mai spun un lucru care mă confrunt. Aș prefera în acest moment, sau nu numai în acest moment, tot timpul aș prefera să mă duc un preț mai mic. Să știți că am constatat că dacă încerc să dau prețul în jos, nu mă sună nimeni. Deci nu mă sună nimeni. Interesant. Le plac turiștilor să meargă la cazări scumpe. Poate și atunci trebuie să mă aliniez cu ceilalți care merg, cu prețurile cu care merg. Ce interesant, n-am auzit asta niciodată. Uite, în Mamaia, în Constanța, râd cârciumarii de noi și de prețurile noastre de la restaurant. Bine, acum mâine închidem și s-a terminat până la anul. Ale tale sunt mai mici. Da, știu că sunt mici. Păi nu mi se par mici, mi se par corecte. Adică eu mă gândesc întotdeauna la mine. Ce fac când mă duc cu nevastă mea, cu copiii la masă, cât lăsăm acolo din concediu, banii de concediu pe care avem noi, alocați pentru 7-10 zile, habar n-am. Știi că vorba aia, nu suntem domnul Țireac să nu ne uităm în dreapta meniului, ne mai uităm, că suntem până la urmă niște săraci. Nu m-am gândit niciodată, dar poate, fii atent un pic, Marius, poate e doar o anumită categorie de oameni care face turism în România sau în segmentul tău de afacere și de asta... Cătălin, având mai multe locații, mi-am permis să jonglez cu prețul pe unele dintre ele. Și atunci am dat prețul în jos să văd exact cum mă situez și câte telefoane primesc și câte solicitări de cazare primesc. Dacă dau prețul în jos, de exemplu cu 20%, constat că pe locația aceea, mult mai avantajos ar fi să urc prețul cu 10%, aș avea mai mulți turiști cazați decât dacă aș reduce prețul. O să te încurajăm să reduci prețurile. Da, să știi că... Eu sunt pentru. Cu siguranță s-a întâlnit și Adi cu clienți din aceștia foarte pretențioși. Sigur că mă întâlnim. Noi ne întâlnim în permanență. Avem, și o să dau un exemplu foarte simplu și pe scurt, lista de vinuri. Prețul unui vin într-un restaurant n-ar trebui să fie mai mare cu dublul prețului cu care l-a cumpărat cârciumarul de la distribuitor sau de la viticultor. În România se practică prețuri de adaosuri de 400, 500, 700% pentru vinuri, deși astăzi există aplicații pe care poți să verifici prețurile, poți să verifici valoarea unui vin fără să-l bei și așa mai departe. Și sunt oameni care vin și spun: a, păi, dacă nu aveți vinuri scumpe, lista e proastă. Păi ce înseamnă vin scump? Adică un vin trebuie să fie corect și prețul lui trebuie să fie corect. Da. Îți mulțumesc că... nu vreau înainte, aș vrea să te întreb, din punctul vostru de vedere, al celor care sunteți proprietari, care e de fapt marea schimbare pe care ați putea o face? Am putea face schimbări. De exemplu, încercăm să facem igienizări, într-adevăr, la sânge, ca și clientul să fie foarte mulțumit.
încercăm să venim cu lucruri noi, încercăm să punem aer condiționat în cameră, încercăm să facem, să le facem terase cu scaune, să fie, să stea turiștii oarecum mai la distanță unul de alții, dar constatăm că nu știu, adică nu știu cu ce am putea veni foarte foarte, cum să spun, aparte, da. Da, să poți să faci ceva ca într-adevăr să clientul să fie mulțumit. Da. Îți mulțumesc tare mult, Marius, spor la treabă acolo cu afacerea ta. Ișvan Baroga te întreabă, Adi Hădean, de ce trebuie să las 15-20% chelnerului? Eu la locul meu de muncă primesc? Nu știu, eu n-am spus că trebuie. Am spus că este o cutumă gravată în... Uite, și eu, acum din nou, o să-ți dau exemplul meu. Noi ne străduim întotdeauna să avem salarii onorabile pentru toți oamenii care lucrează în organizația noastră și pe lângă asta ei sunt și părtași la încasările noastre. Adică la finalul sezonului ne uităm la încasări și ospătarii au un procent din încasări și bucătarii au un procent din încasări. Încercăm să-i stimulăm pe oameni să muncească mai bine, mai atent, înțelegând faptul că dacă munca lor este mai bună, încasările noastre pot să fie mai mari și implicit veniturile lor pot să fie mai mari. Dar trebuie să mai înțelegem un lucru. Impozitarea pe muncă în România este ceva barbar, ucigător și asta nu stimulează oamenii să muncească nici mai bine, nici mai mult, pentru că este extrem de greu și spun sigur, pentru foarte mulți cârciumari să poată să țină destui ospătari încât fiecare masă să fie acoperită și oamenii să poată fi serviți și să nu existe reclamații că s-a întârziat cu mâncarea și așa mai departe, trebuie să ții un număr de oameni. Păi să poți să-i ții pe oamenii ăia din ce încasări ai într-o zi, plătind salarii mari, este ceva foarte, foarte greu. Și atunci, sigur că mare parte din industria asta, la nivel mondial, se bazează pe câți oameni, pe câți bani mai vrea să lase cetățeanul care a stat la masă pe lângă nota de plată. Dacă te duci în Ungaria, vei constata că în Budapesta cel puțin, nu știu dacă sunt 2 sau 3 restaurante care nu au 10-12% incluse în nota de plată pentru serviciul prima. Am văzut și în București chestiunea asta de la bun început, da. Adrian, eu nu spun că trebuie, spun că se întâmplă. Adrian, salutare! Vă salut, domnilor! Bună ziua! Felicitări pentru emisiune și sunt din Brașov, v-am cunoscut personal pe amândoi, conduc un grup de restaurante cel mai mare, să zic așa, din Brașov și acum am sunat... Ne place și nouă jumara, da. Mulțumesc frumos! Să-mi spun și eu părerea vis-a-vis de tema de astăzi. Sunt un gurman și vizitez multe locații, nu neapărat pentru a mânca, dar și pentru a vedea ce se întâmplă în industrie și vorbesc și din punctul de vedere a unui conducător sau proprietar de business. Încep cu partea de restaurante în care vorbim de clienții educați sau needucați. Cred că în primul rând ar trebui să informăm că prețul pe care ei îl gătesc în meniu este cel corect și reflectă ceea ce găsesc în farfurie. Așa cum spuneai mai devreme, Adi, într-adevăr, ca să putem oferi servicii, trebuie să avem un personal numeros. Plătim statului taxe aproximativ 70% pe lângă salariul pe care el îl primește în mână. Așa că le cer clienților, în primul rând, în perioada asta în care numeric, să zic așa, poate mai găsim personal, dar de calitate inferioară sau din ce în ce mai puțin calificați, în primul rând să aibă răbdare cu cei care îi servesc și să țină cont că este o perioadă destul de dificilă în industria asta. Acum, din punct de vedere patronal, mi-aș îndemna, să zic așa, colegii de preajmă, ca toți să respecte legea și dacă avem de respectat niște distanțe între mese și niște salarii pe care trebuie să le plătim la stat. Știți foarte bine că nu toată industria plătește toate taxele și nu toți angajații noștri au cărți de muncă pentru orele efectuate. Asta mi-aș îndemna, în primul rând, colegii de preajmă să facă, pentru că atunci să putem fi comparați la preț, la calitate și la ce servicii oferim.
Da, lucrul ăsta va fi destul de greu de realizat. Adică poate ne amintim că era plină pandemie și lockdown, lockdown total, și în București, nu doar în București, în multe orașe din țară, erau restaurante care funcționau bine, mersi, nu aveau niciun fel de problemă și dacă aveau, o rezolvau, cum se rezolvă multe dintre problemele din România. Din păcate, noi suntem judecați cu aceeași măsură cu care sunt judecați și ei și avem de suferit cu toții, o industrie întreagă, pentru exact acești oameni care nu înțeleg că trebuie să respecti o regulă dacă joci același joc. Din păcate, așa este, dar dacă vom fi mai puternici prin organizațiile astea la care, de care aparținem și o să avem, o să fim puțin mai vocali, probabil că lucrurile se vor schimba în bine. Da, sunt de acord. Până la urmă, cine țipă mai tare se aude mai bine. Am văzut această constatare a ta și despre litoralul românesc. Adrian, dacă ar fi să produce acum o schimbare majoră în afacerea asta, ce-ai face? Păi, cred că aș încerca să fac o școală prin care să-mi cresc oamenii. Și aș încerca să fac chestia asta cu statul român. La Brașov avem un exemplu de bună practică, o școală duală în care elevii încă de pe băncile școlii profesionale învață meseria și după aia vin și lucrează în diferitele industrii. Cred că totul în momentul ăsta pleacă de la educație, din punctul meu de vedere. Educația personalului pentru a servi clientul și educația clientului pentru a înțelege ce se întâmplă cu cel care servește la masă, că nu e un om care cară mâncarea, este un om care îi face un serviciu și să-l înțeleagă ca atare. Mulțumesc tare mult pentru opinia ta. Există școală? Tu de unde ții un om instruit? Adică am foarte rare ocazii să iau un om instruit și încerc să instruiesc cât pot de mult. Da, și uite, eu pot să dau acum din nou un exemplu personal. Am avut în vara asta ocazia să angajez pentru bucătăria de pe litoral un bucătar care a lucrat în restaurante cu o stea, cu două stele Michelin în străinătate, foarte competent, foarte bun pentru treaba aceea lui, și care mi-a spus, eu am nevoie de 10.000 de lei salariu lunar în mână, cazare și masă. Dacă le luăm toate lucrurile astea, ajung ca un bucătar să mă coste 30.000 de lei. Un bucătar foarte bun, e adevărat, dar am din ce să-l plătesc? În condițiile în care restaurantul meu de la mare încasează 15-16.000 de lei într-o zi și dacă mâine plouă nu încasează nimic? Știi? E așa, oameni luăm de unde putem și, într-adevăr, Adrian avea dreptate. Am de făcut acolo o corecție. Spunea, aș face o școală să-mi educ oamenii. Nu, noi trebuie să facem școli, să educăm oameni pentru toată lumea, pentru toată piața și să-i luăm de mici. Și lucrul ăsta este din ce în ce mai greu de făcut, atâta timp cât nu există o campanie de ani de zile care să aducă în mintea omului conștientizarea faptului că a face ceva cu mâinile tale nu este rușinos și că poți să trăiești bine din asta. Dar nu o să poți să trăiești bine din asta dacă tu trebuie să te zbați între salariul minim și salariul mediu pe economie. Nu ai cum. Știi, auzeam o reclamă la radio în care ne învață o bancă 50% din venituri pentru cheltuieli iluzoale, 30% pentru dorințe și cât mai rămâne pentru nu știu ce. Economic, păi, da. În salariul mediu din România nu ți-ajunge să dai 50% pentru cheltuieli iluzoale. Și e așa. Claudiu, salutare! Bună ziua! Tu o să încheie această emisiune, dar ai o secundă răbdare, că vreau să-l rog pe Adi să explice ceva, o întrebare de pe Facebook, de fapt. În ce țară din lume, domnule Hădean, se mai practică prețul la gramaj? În foarte multe țări se practică prețul la gramaj. Adică știi la ce face referire? La numeroase prețuri de la mare. Adică se face. Cum? De ce să nu faci prețul la gramaj? Pentru că dacă eu am un antricot, de exemplu, eu vând vită și antricotul meu are un anumit calibru, o anumită dimensiune și tu spui vreau 100 de grame, păi 100 ta de grame o să fie o foiță foarte subțire din care nu mai e ce să alegi, de-aia trebuie să vând la gramaj și să-ți ofer posibilitatea să iei 3, 5, 6, 700 de grame. Okay. Dar lucrul ăsta se face oriunde. Ok, dacă te duci la un meniu de degustare într-un restaurant cu stele Michelin, acolo nu cumperi nimic la gramaj, poate doar trufa. Claudiu, am revenit la tine, gata. Bună ziua, domnilor și invitațiile dumneavoastră.
Dacă îmi permiteți, am să încep cu o întrebare. Vă vorbesc din calitate de client. Sunt un client și care folosesc serviciile hoteliere în România. De ce noi clienții avem mii de posibilități, inclusiv pe internet, să clasificăm hotelurile și restaurantele, iar domnii din industria Horeca nu pot clasifica turistul? Da, asta ar fi o idee, dar din păcate noi nu putem să facem lucrul ăsta, pentru că la un restaurant vin 100 de oaspeți într-o seară, 100 de oameni pot să clasifice un restaurant, un restaurant nu poate să clasifice 100 de oameni. Ce putem noi să facem este să fim mai angajați în conversația cu oaspetele nostru și să înțelegem dacă ne mai dorim de oaspete sau nu. Pe de altă parte, chiar dacă nu ne-l dorim, va fi destul de complicat să interzici cuiva accesul, că până la urmă e o lume relativ liberă încă. Mulțumesc, domnule Adrian. Nu este. Este vorba de un fel de, pur și simplu, că aș fi de acord cu un cazier al turistului. Să știți că lucrul ăsta, iertați-mă, ar putea să fie foarte folositor, pentru că eu l-am întrebat pe partenerul meu de la mare, care operează hotelul în care avem noi restaurantul, sau mă rog, exact, terasa, de ce nu ai săpuniere în camere? Și el a spus, păi am avut, dar nu mai sunt. E simplu. Domnilor dragă, știu de, credeți-mă, știu despre ce vorbesc și chiar vreau să propun. A fost un vorbitor înaintea mea și a spus foarte clar, trebuie să ridic prețul, ca să am clienți. Da, pentru mine contează. Contează prețul puțin mai ridicat de a scăpa de anumite, turiști, anumite categorii de turiști. Care mie, nu, vă spun drept, nu mi-ar place să stau cu ei într-un hotel. Foarte interesant, dar îți garantează asta? Adică... Nu garantează, dar într-o bună măsură să știi că prețul îți atrage o anumită categorie de oaspeți într-un hotel sau într-un restaurant. Dar, mare atenție, că sunt în orașul ăsta, în București, anume, multe restaurante cu prețuri foarte ridicate, care au o faună cu care eu nu vreau să iau masa. Da, sunt din Brașov, am avut onoarea de a sta și în București și așa este. Așa este și recunosc. Tu ești un client atipic, Claudiu. Totuși, dacă ar fi să faci o schimbare în industria asta sau dacă ar fi să le reproșezi ceva oamenilor care lucrează în această industrie, ce ar fi acel lucru? Să știți că umblu foarte mult în țară, am foarte multe locuri în orașe, unde mă întorc, Târgu Jiu, de exemplu, Timișoara, sunt locuri în țară unde mă întorc cu drag la aceeași pensiune. Locuiesc acolo, îmi plac serviciile. Ce nu sunt de acord, vis-a-vis și de litoralul românesc, cum a spus dumneavoastră, de anumiți turiști, care dacă vrem să facem o curățenie, sunt de acord, trebuie cumva și ei, nu știu. E un turist atipic. Aș fi de acord cu acest cazier, iar când vine anul viitor, să-și mai ia un bilet pe litoralul românesc, să-i se spună frumos de agenția de turism, ne pare rău, pentru dumneavoastră este cu 15% mai scump. E asigurare. Mulțumesc tare mult, Claudiu, o să fie un fel de RCA, știi, și îți crește prețul. Da, nu putem să ne trăim viața după ratinguri chiar în felul ăsta, pentru că și turistul, la fel ca și ospătarul, poate să aibă o zi proastă sau o perioadă mai proastă și nu cred că e ok să judecăm oamenii așa. Pe de altă parte, revin. Cred că noi, cărciumarii, hotelierii, ospătarii, bucătarii, care mai avem interacțiune cu publicul, trebuie să ne educăm în permanență, în așa fel încât să putem discuta cu oricine și să putem să-i comunicăm omului regulile casei. Probleme apar atunci când casa nu are regulă sau dacă are regulă, nu e respectată. Dacă ai o regulă și e respectată, nu prea mai sunt probleme. Mi-ai spus așa în pauză că dacă ar trebui să scrii o carte despre ce ai văzut la mare anul acesta. O să și scriu, că am material destul. Ok. Dacă e să pleci cu o concluzie sau cu o schimbare, cu o idee după anul acesta în care noi te-am urmărit pe Facebook și am văzut că ușor n-a fost să ai o afacere echilibrată în România, cu ce idee ai pleca? Cu ideea că avem nevoie de o perioadă, 5 până la 10 ani,
dacă vrem să ne facem bine vreodată. Nu cred că este acceptabil ce spun eu acum, dar o spun oricum. Avem o perioadă de nevoie de o perioadă de 5 până la 10 ani în care statul român să înțeleagă că acest sector de activitate, turismul românesc, turism intern și extern, poate să genereze niște venituri foarte mari, mult, mult mai mari decât cele pe care le generează acum, poate să genereze o imagine bună a României în străinătate și, în concluzie, România să devină dezirabilă și din perspectiva turistului, dar pentru ca lucrul ăsta să se întâmple, avem nevoie de niște scutiri de la impozitul pe muncă în următorii 10 ani și, sigur, de un set scurt, dar cuprinzător și foarte clar de reguli pe care să le respecte orice operator din industria turismului dacă vrea să beneficieze de aceste scutiri. Fătii. Pentru că altfel noi nu o să apucăm niciodată să prindem un pic de cheag și, cum ziceam un pic mai devreme, suntem niște săraci. Ăsta e adevărul. Din perspectiva industriei suntem niște săraci. Un resort din Turcia, din Antalya, cu 400 de camere, încasează între 1,5 milioane și 2 milioane de euro de la o serie de turiști. La noi, cel mai bun, dacă faci 1,5 milioane într-o vară, e campion. Adi Hădean, să știi că săptămâna viitoare vine aici Anca Nedea, unul dintre directorii organizației patronale de pe litoralul românesc. O să vorbim numai despre litoral sau în mare măsură despre modul în care funcționează hotelurile de acolo și litoralul și modul în care se înțelege cu statul. Îți mulțumesc tare mulțumesc mult pentru prezență. Îți dorim spor la treabă. Mă uitam aici pe comentarii. Poți să mai treci tu după emisiune. Nu, eu nu citesc comentarii de pe internet. Sunt unele bune. Eu știu, dar spune cineva, la bucătărie, n-am... Spune cineva că ți-a citit cealaltă carte, 24 de centimetri, și că e întru totul de acord cu ce ai scris acolo. Păi, viața mea. Sper să fie de acord, că așa am trăit. Șef Adi Hădean. Mulțumesc mult. Urmează Drum cu prioritate astăzi cu Alex Grecu. Eu sunt Cătălin Striblea. Deșteptarea României vine săptămâna viitoare. Spor la treabă. Deșteptarea României. Un proiect editorial Europa FM pentru resetarea României.